Ea nu-i închide ușa, nu-l prinde de vestmânt, nu-l roagă și nu-i cade cu hoho de la picioare să-i zică: stai, iubite! Nu cadă plângătoare în ochii lui. N-o valnic afară bate vânt, dar fulgerelor vuiet văzduhurile tună. Dar dânsul vrea să iasă prin noapte și furtună, să alerge fără țintă, nebun, un om pribag. Să fugă, să se știe departe de acest prag al casei locuite de cea mai rea femeie. Nu-și ia nici ziua bună, nu-i vrednic să-i dă nici mâna, căci pierirea e închisă în mâna ei. Nu vrea să-i vadă ochii sălbatici și mișei. Femeie și dânsa, gândirea e infamă, înșală și soție, ia minte și e mamă. A fost un mizerabil, efemeat poet, cel ce-a creat legenda lui Crist din Nazaret. Vând Dumnezeu să-l nască, Satan, e blasfemie să crezi în întruparea lui Crist dintr-o Marie. Și dacă e să credem poeții pe cuvânt, odată a fost ea numai Marie pe pământ, dar ea de milioane de ori e Magdalenă, vampir când te iubește și în ura ei hienă, un demon. El năvalnic a pus piciorul în prag. Atunci din ochii veșteți de dornicul lui drag, tăcând a șters femeia o lacrimă cu ea. Și el a văzut-o și în pieptul lui mânia o clipă șovăiește, rămâne încremenit. Și cum deștept din leșin pe om, când l-a izbit puternic d-un perete, așa era. Colosul legându-l la privirea femeii s-a topit și galben la picioare îi se așterne furiosul. A pironit acolo un strop, un singur strop, când n-a putut-o cerul cu întregul potop. Vaduri apere pe scurg și vuie dau în cale, iar plopii numedul amurg doinesc eterna șale. Pe malul apei se împletesc cărări ce duc la moară. Acolo, mamă, te zăresc pe tine într-o coșoară. Tu torci, pe vatra vechea ard, pomnind din vreme în vreme, trei vreascuri rupte dintr-un gard, iar flacăra lor gen. Clipește abia din când în când, cu stingerea în bătaie, lumin cu umbra amestecând prin colțuri de odaie. Cu tine două fete stau și torc în rând cu tine. Sunt încă mici și tată n-au și George nu mai vine. Un baz cu pajuri și cu zmei începe acum o fată. Tu taci, asculți povestea ei și stai îngândurată. Și firul tău se rupe des, că-și gânduri te frământă. Spui șoapte fără de înțeles și ochii tăi stau țântă. Scap fusul jos, nimic nu-mi zici când fusul se desfiră. Te uiți la el și nu-l ridici și fetele se miră. O, nu, nu-i drept să te îndoiești. La geam tu sari deodată, prin noaptea afară lung privești. Ce vezi? Întreabă fată. Nimic, mi s-a părut așa. Și jalea te răpune și fiecare vorba ta e plâns de îngropăciune. Într-un târziu, ne ridicând de jos a ta privire, eu simt că voi muri în curând, că nu mai sunt în fire. Mai știu și eu la ce gândeam. Aveți și voi un frate. Mi s-a părut ca ula geam cu degetul cum bate. Dar n-a fost el. Să-l văd venind, aș mai trăi o viață. E dus și voi muri dorind să-l văd odată în față. Așa vrea poate Dumnezeu, așa mi-e datul sorții, să n-am eu pe băiatul meu la cap în ceasul morții. Afară-i vânt și e norat și noaptea târzie. Copilele ți s-au culcat, tu, inimă pustie, stai tot la vatră încet plângând. E dus și nu mai vine și adorm târziu cu mine în gând ca să visezi de mine. La ceasul trei porni rămiuți, dar n-am întors în voi bătuți. Din nou am dat asalt erou, dar n-am întors bătuți din nou. De-al treilea rând deschisam drum, dar n-am bătut-o nici acum. Ne-am dus de-a patra oară apoi și acum răzbim și batem noi. N-ar și fi fost rușina mar de n-am fi dus acum zadar. Ea vine de la moară și jos în ulcioară, punându-i sacul, ia că nu-l poate ridica. Ți-l duc eu. Cum? Pe plată. Iar ea, cu minte fată, se și învoiește îndată. De ce-ar și zice ba? Eu plec cu sacul în spate. La calea jumătate cer plata. Trei săruturi.
Dar uite felul ei, stă în drum și se socoate și-mi spune câtă toate, că scump, că ea nu poate, că prea sunt multe trei. Cu două se învoiește, iar unul mi-l plătește, cu altul să-mi rămâie datoare pe înserat. Dar n-am să-l văd cât veacul, și iată-mă săracul, să-i duc o poștie, sacul pun singur sărutat.